tuturor și bine v-am găsit la partea 1 din Skywars Face of the Week. Ok, vreau să vă spun că o să fac failuri de ale mele, deci nu o să fac failurile altora, o să spun failurile mele din meciurile pe care încerc eu să le fac. Ok, și da, vă dați seama pentru că cât de boss sunt eu, vă dați seama că eu pun din videourile mele. Sunt boss exact ca tipul ăsta. O să-l vedeți acum. Mai ciocna cuțitul în buzunar, dacă mă neveai, câteva pe mă reamă și scudure, și n-aceam familie, două și pe-mi fi, că sunt un boss, mare, că sunt Tuturor și bine v-am găsit la un episod de troll mai mult, pentru că m-am gândit să fac ceva amuzant, pentru că am mai făcut un abonat în plus. Știu că sunt cam tâmpit. Dacă făceam facecam acum era mult mai șmecher. Ești foarte tare. Știi că nu poți să mă rănești, nu așa? Bă, dă și mie sabie. Bă, ce faci? A fost lacrimi. Mă, la de foc! Hai, fa! Ce? Easy. Lol. Du-te, mă, că nu mă sac, frate. Du-te, mă, ești... Știi, în spate, te bate. Te pun capul, dă. Opri. Opri și... Bă, vreau să vin la tine să Mamă, arătă ăla! Mă, nu fi rău, nu mai fă de ăștia. Bine că acum și arde. Mamă, ce mi-a dat cu până. Salutare toată lumea și bine v-am găsit la un episod de Skywars. Mă cheamă bossul 4. Ok, bă, și m-am gândit la o fază foarte tare pe care o să vă spun în alt episod. M-am gândit la tu, bă, ține la una. Da, deci m-am gândit la o fază foarte tare. Am luat oh my god, te-am făcut. Ia mai și tu de aici acest prima amărăture. Ok. Bună! Îmi place, mă simt bine. Ce trebuia să spun? Am uitat să spun intro. Deci, o să fie un episod de mine. O să fie un episod mai praf. Mai praf ca și mine, deci gândiți-vă. Că nu vedeți așa ceva așa de des. Nu. 0-1 română. 1-0 română, pardon. Nu vedeți așa de... nu vedeți un om așa de prost ca mine, așa de des. Hai, mă. Bă, cad acum. Nu, bă, te rog, dă, hai mă, da, aia, să fac faze șmechere. Bine, Hai ia. mă, dă. Dar dă-mi o sabie, că nu-mi Oh my sabie. god. Bine. O să fac o fază șmecheră. Ok. Bă, eu nu sabie, știi, da? Bă, ce să știu? Sabie, știi, da? Nu mă interesează, știu. Și tu știi, nu? Spunează scheletonul, eu îl spunez. Tu-l sponezi? Sponează-l, tată. Bodani. Ok, deci încep să cred că eu sunt prost.